Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună ardei umpluți și vă invit să rămâneți alături de mine pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru această rețetă avem nevoie de 12 ardei. Eu am ardei gras roșu de la fermă, 1 kg de carne de porc, este pulpă de la porcul nostru, eu am tocat-o, 4 cepe de mărime medie, 100 de grame de orez, 800 de mililitri de suc de roșii, este făcut de mine în casă, 2 foi de dafin, un vârf de linguriță de piper măcinat proaspăt, o jumătate de linguriță de sare, 4 linguri de ulei de măsline eu am ales, o linguriță de boia dulce, 2 căței de usturoi care i-am tăiat în feliuțe și o legătură de pătrunjel proaspăt. Într-o cratiță punem uleiul, adăugăm ceapa, și amestecăm. După cum am spus și la alte rețete, eu nu călesc ceapa, o înnăbușesc. Adăugăm și puțină apă, cam 100 de mililitri de apă, și așteptăm să se înnăbușească. Amestecăm bine până se înnăbușește. Ceapa noastră a devenit translucidă, adăugăm și orezul. Orezul nu îl gătim definitiv, îl înăbușim și pe el aici. Înăbușim în jur de 5 minute. Orezul și ceapa sunt suficient de înnăbușite. Acum le lăsăm un pic să se răcorească și incorporăm celelalte ingrediente. Incorporăm toate ingredientele în carne. Piperul, boiaua dulce, sarea, amestecăm bine toată compoziția. Cu o linguriță luăm din compoziție și umplem toți ardeii. După care o să-i așezăm în tavă. Am umplut toți ardeii. Mie nu mi-a mai rămas carne. Dacă vă mai rămâne carne, puteți să o congelați și să o folosiți altă dată. Eu am mai folosit și din aceștia mai micuți, că îmi plac foarte mult, sunt foarte gustoși. Punem sosul de roșii peste. O să adăugăm și niște apă.
până o să fie așa cam 3 sferturi în tavă. Punem și foile de dafin. Sunt foi de dafin din pomul nostru, din grădină. Punem și usturoiul. Asta iarăși este un mic secret. L-am furat de la o doamnă care îmi plăcea foarte mult cum gătea. Nu este foarte mult, sunt doar 2 căței și o să aibă o aromă foarte bună sosul. Mișcăm așa tava ca să se aranjeze, să se uniformizeze sosul peste tot. Cel mai bine așa. Și o să-l dăm la cuptorul încins la 200 de grade pentru aproximativ o oră și jumătate. După cum v-am spus, eu tot timpul când pun foaie de aluminiu, obligatoriu pun și o foaie de copt să nu aibă direct contact cu mâncarea. Am împachetat bine tava și o dau la cuptor pentru o oră și jumătate. Vom reveni cu rezultatul acestei rețete. După o oră și jumătate ardeii noștri sunt gata. Am pus și pătrunjelul tocat peste. I-am lăsat să se răcească un pic. Am pus și aici pe farfurie cu sosul care și l-au format ei. Am pus și pătrunjel. Uitați cum arată, sunt foarte buni. Miroase foarte bine. Îi putem servi cu pâinică caldă făcută de noi, cu ardei iute, cu smântână, cine vrea. Eu vă doresc poftă bună și vă rog din suflet să-mi lăsați comentarii, să-mi spuneți dacă v-a plăcut rețeta mea. La revedere și pe data viitoare la o altă rețetă.